au bătut la poarta cetății neamțului Ignis Vultus. Activitatea lor în cadrul acestei asociații este aceea de a promova și de a încuraja reconstituirea istorică la un nivel cât mai ridicat de autenticitate. Scopul este recrearea cât mai fidelă, cu putință, atât a vieții militare, cât și a celei cotidiene, a locuitorilor din Moldova secolelor 15-16. Bine ați venit, oaspeți dragi, Ignis Vultus! Bună ziua și bine v-am găsit! Astăzi voi prezenta niște echipamente specifice perioadei secolului XVI. Noi încercăm să facem reconstruirea istorică secolul XVI, perioada Moldovei, fiind una cea mai zbuciumată și cam ultimul strigă de putere al Moldovei, ținând cont că ducea lupte și cu polonezii, și cu tătarii, și cu turcii, cam cu toți. După cum puteți observa, suntem diferiți, nu poartă nimeni același echipament. Să începem cu moldovean. Băi, moldovenișoare. Se spune că oastea Moldovei se echipa cu ce găsea, cu ce cumpăra. Sunt scrieri în care o parte din armament era achiziționat, o parte găsit. Ce se achiziționa, în principal, erau arme albe, săbii. Andrei, poți o sabie? Aceste o sabie, de producție transilvaneană sau maghiară, nefiind ateliere în Moldova pentru a obține lame, gărți se puneau. Se decorau în Moldova, teci. Dar lamele erau forjate ori la Brașov, ori în Germania. Acesta este o sabie. Are un singur tăiș. Pe partea curbată. Colegii o să vă prezinte o spadă. Dar acesta este o sabie. Este o confuzie care se face des și o fac și eu de multe ori. Altă armă care se achiziționa sau se găsea pe câmpul de bătălie, dacă se câștiga acea bătălie, este ultima tehnologie în perioada respectivă, este o armă cu armă de foc cu rotiță. Nu foarte multă lume avea, neputând să permite acest tip de armă, mecanism complex. Dar au ajuns și la noi. Ștefan cel Mare primi 2 pistoale cadou cu rotiță. Este o armă de foc destul de primitivă, încărcarea se făcea pe țeavă. Precizie nu avea, era mai mult folosită împotriva armurilor sau mai mult asperia. După cum mai puteți vedea, colegul meu are o tolbă și arc. Are o tolbă cu un arc și o tolbă cu săgeți. Săgețile și arcul s-au folosit în aceste zone foarte mult. Fiind pe perioada secolului XVI, ca și ceilalți colegii mei care nu sunt echipați ca moldoveni, nu prea puteți face mare diferență. Cizme, aceeași tipuri de pantaloni, cam aceeași cureală de haină. Diferența s-ar face pentru ce poartă pe cap. El are o căciulă, am să chem în față, un enicer otoman. Cam același tip de haine. Ca și în perioada care ne aflăm acum, îmbrăcăm asemănător. Croiala diferă, firma, materialul, dar influența Imperiului Otoman fiind atât de puternică în zonă, cel puțin în secolul XVI, în care este adoptată, moda este adoptată și de maghiari și de polonezi, diferă doar anumite elemente. Ce diferențiază pe acest inicer, față de un moldovean, pe lângă faptul că era antrenat de vârstă fragedă, de la 14 ani, 12 ani, doar în arta războiului, are pe cap o chestie simbolică. Numai inicerii otomani aveau o căciulă de genul, sau un chipiu, cum vreți să spuneți. Reprezenta rangul, reprezenta și trupa din care face. El este muschetar sau archebuzier, are armă de foc. Inicerii otomani erau antrenați să vâneze ofițeri, comandanți, stegari, toboșari, pentru a crea haos în liniile dușmanii. Dacă vedeți echipat tot cu o sabie, o armă de foc, sabia se impune în această zonă, fiind adus din Persia sau din zona Asiei Mici, prin Imperiul Otoman, este adoptată și de maghiari și de polonezi. Iar predomină și domină câmpul de bătălie sute de ani. Chiar până în primul război mondial găsim săbii. Mulțumesc! Regatul Poloniei și a Lituaniei, una din puterile mari ale Europei în acea perioadă, reușesc să înfrângă pe moscoviți, bat pe turci, creează o pace în Europa, domină politica Moldovei chiar. După cum puteți observa, echipamentul unui polonez era destul de bogat. Arme de foc, sabii. Doi colegi, o demonstrație de sabie.
crescând numărul pușcașilor, să spunem așa, armelor de foc și puterii de foc, scade foarte mult întrebuințarea armurilor. Lupta care a văzut între cei doi colegi n-a fost poate spectaculoasă sau violentă, dar trebuie să țineți cont că o sabie, care chiar taie, folosită pe cineva care nu este echipat în armură, pot cauza, nu știu, tăieri sau împungeri foarte grave. În aplauzele dumneavoastră, vitejii noștri, Ignis Vultus,